fetelor! Bine ați revenit pe canalul meu! Iar dacă ești pentru prima dată aici, numele meu este Daniela Maron. Am 25 de ani. Da, încă am 25 de ani. Ne-am împlinit 26, dar împlinesc luna asta. Și acest vlog este pentru fete și femei care tânjesc să-L cunoască mai mult pe Dumnezeu și vreau să creăm o comunitate și să ne împărtășim gândurile, să ne purtăm în rugăciune, să ne construim o doctrină biblică și să gândim cât mai profund, să ne apropiem cât mai mult de Dumnezeu și mai mult de atât Dumnezeu să ni se descopere tot mai mult. După cum ai văzut în titlu, astăzi am să vă povestesc despre cum mi-am întâlnit soțul. Sunt româncă, el e israelian. Nu mi-am scris de data asta, n-am un caiet cu notes aici, dar sper că o să merg pe un șir ok. Aveam 20 de ani și îmi doream, bineînțeles, să mă căsătoresc la un moment dat, să am o familie. Aveam un plan foarte clar pentru viața mea, cum să arate viața mea, cum să arate soțul meu. Nu mă refer la fizic cum să arate, ci cum să fie soțul meu. Știam exact ce am nevoie, știam mai bine ca Dumnezeu, din perspectiva mea, însă Dumnezeu mi-a demonstrat opusul. Aveam 20 de ani și vorbeam cu un băiat foarte bun. Și din punctul meu de vedere făcea sens ca lucrurile să înainteze. Și chiar credeam că ăsta e planul lui Dumnezeu. Între timp am vrut să îi scriu unui prieten o chestie spirituală și când i-am adăugat username-ul pe Skype, le-am scris greșit. Acum, greșeala mea a făcut ca mesajul pe care l-am scris să ajungă la Edgar, soțul meu de acum. Da. Dumnezeu a făcut lucrurile în așa fel încât într-o perioadă foarte scurtă de timp, inima băiatului cu care eu vorbeam s-a schimbat și nu îi mai plăcuse de mine. De fapt, nici nu cred că inima lui s-a schimbat, cred că Dumnezeu i-a schimbat inima. Pentru că el avea nevoie de altcineva și eu aveam nevoie de altcineva. E minunat când te pui sub autoritatea lui Dumnezeu, că și atunci când tu gândești un lucru și sentimentele tale ghidează undeva, vine Dumnezeu, când intervine El, lucrurile se așează. Chiar dacă a durut, în perioada aceea Edi îmi scria pe Skype și inima mea era foarte închisă la orice gând, adică nici nu-mi treceau gândurile prin minte că aș fi interesată de o relație sau să încep să vorbesc cu un băiat deloc. Era o perioadă în care eu eram foarte decisă să iau un pas înapoi, să mă gândesc la viața mea, Dar Edi tot scria, pentru că eu când am trimis mesajul ăla, fusese un mesaj spiritual. Iar în Israel sunt foarte puține fete pocăite. Și pentru Edi, lucrul ăsta a fost ca o minune de la Dumnezeu. Și deși Edi plănuise să se căsătorească doar pe la 28 de ani și acum are 26 și căsătorit de 5 ani, peste 5 ani, el a simțit un lucru foarte puternic pentru mine și mi-a tot scris. Știam că e din familie de pocăiți, șansele ca în Israel să fie familii creștine sunt mici, așa că și asta dovedește clar că totul nu e o coincidență. Și într-o zi el m-a sunat pe Skype cu video. Și nu mai țin minte foarte clar, doar că am răspuns și undeva în câteva minute în conversația noastră, mama lui a trecut pe la webcam. Eu nu aveam niciun interes pentru el, deloc. Deci nu eram nici măcar, nu știu cum să zic, nu eram nici măcar curioasă. Eram politicoasă. Cam atât cred că pot să-mi descriu starea.
Dar mama lui a trecut pe la webcam și a trecut și s-a întors și a zis, hei, m-a salutat și am început să vorbim și am făcut click instant. Și încă avem un click foarte puternic, mama lui fiind un erou din punctul meu de vedere. Am vorbit cu ea o oră și din ora aia în care am vorbit cu ea am simțit că am înțeles așa de multe lucruri spirituale. Parcă m-a ajutat în maturitatea mea spirituală. Și din poveștile ei mai prindeam câte o chestie despre Eddie, pe care Eddie nici măcar nu o menționase, nu spusese nimic despre cine e el sau ce face el sau câte lucruri amazing face el, dar din ce mai îmi spunea mama lui, mai prindeam, mai citeam printre rânduri și îmi dădeam seama, măi, băiatul ăsta chiar e ceva. Eu n-ar trebui să mă închid așa 100%. Și așa am ajuns să îmi deschid puțin inima în a-l cunoaște pe Eddie. Am mai vorbit cu el o perioadă nu lungă, după care el mi-a spus, uite, mi-aș dori să vin în România să te cunosc. Și, bineînțeles, că eu i-am spus, uite, eu chiar nu am niciun sentiment, să-ți cheltui bani, o să-ți cheltui timpul, s-ar putea ca să nu vreau să am nimic cu tine. Și el a zis, știu, sunt foarte conștient, vin să ne cunoaștem ca și amici. Și am zis, ok. Și el a zis, dar nu vreau să vin, doar dacă tatăl tău și mama ta acceptă. M-am dus la tate și la mami și am întrebat. Și răspunsul lor a fost, nu, bineînțeles, un băiat de pe internet. Nici măcar nu i-am, nu eram surprinsă de răspunsul lor. Dar parcă ceva mă făcea să-mi doresc să vină. Și nu mai știu exact, dar deci părinții mei ambii au spus nu, eu i-am spus lui că părinții mei au spus nu. Eram tristă, într-un oarecare fel, parcă am pierdut ceva. Așa că Eddie a început să se roage și i-a povestit și mamei lui despre toată situația asta și mama lui a început să se roage. Doamne, de ce simte băiatul meu asta? Știind că Eddie nu-i deloc genul de băiat care să simtă genul ăsta de chestii, în sensul în care mintea lui nu știu, pur și simplu nu era genul de băiat care să umble după fete. Era prea ocupat cu alte chestii. La vârsta asta, avea doar 21 de ani. Și atunci au început să se roage și la Eddie a venit ideea asta, care spun eu că a fost de la Duhul Sfânt și el spune asta, s-a dus la el la biserică și a cerut conducerii să scrie o scrisoare tatălui meu, în care să explice un pic, uite, asta e credința noastră, asta e viziunea bisericii, asta e familia și așa mai departe. Au trimis scrisoarea și Eddie a trimis și el o scrisoare împreună cu scrisoarea bisericii, în care el i-a scris la tati. Tati le-a primit, le-a citit, bineînțeles că eu a trebuit să le traduc, că erau în engleză. Nu a fost cel mai confortabil, dar le-am tradus. Și cred că a luat undeva la 4 zile de post și de rugăciune tati. După care a spus ok, să vină. Mama mea a fost de acord cu tatăl meu. Deci inițial și mama mi-a zis clar nu, dar apoi ca răspuns al zilelor de post au decis că ok, să vină, nu strică dacă vine până aici. Eddie a venit în octombrie și atunci nu erau încă zborurile direct de la Tel Aviv la Cluj, era Tel Aviv, București, din București a trebuit să ia trenul să vină la Cluj. Nici astăzi nu uită cât de lungă a fost această călătorie în trenurile din România, cel puțin atunci cum erau. A fost puțin șocat, dar eu m-am dus cu fratele meu la gară, l-am așteptat, a coborât din tren și n-am simțit nimic când l-am văzut, n-am simțit că îmi place de el, că nimic. Mi era așa, nici nu știam, parcă n-aveam chef de toate
chestia asta că e o persoană nouă, cum să mă comport, cum să... în schimb, el îmi spune că când m-a văzut așa, a simțit foarte puternic, a avut sentimente foarte puternice. După care am mers acasă și mi-a luat aproximativ 3 zile să ajung să spun: eu n-am mai întâlnit niciodată un om așa de bun. Și nu o spun cu ușurință și încă după peste 6 ani pot să zic același lucru. Nu trebuia să fie emoțional, nu știu de ce mă emoționez, așa eu mai... Ok. Am petrecut 2 săptămâni cu el. El a stat, noi aveam un apartament gol în care el a stat. Am petrecut 2 săptămâni cu el și am simțit cum nu mai simțisem înainte. Deși până atunci eu spuneam, mie îmi trebuie un băiat care să fie numai rațiune, numai asta și asta și asta. Și Eddie era așa foarte kind, bun și fin cu mine și tot ceea ce credeam că eu n-am nevoie. E foarte interesant că băiatul care l-am plănuit eu în mintea mea arăta total diferit de cum arată Eddie în personalitate. Dar Dumnezeu știe mult mai bine. După care, înainte să plece cu o zi, m-a întrebat dacă aș vrea să intrăm într-o relație și eu am spus nu. Chiar am spus nu. Până m-a întrebat de vreo 3 ori și până la urmă am zis da. Dar vroiam să intru într-o relație, doar că făceam pe inabordabilă. Am mers în Israel, undeva pe 23 octombrie a plecat înapoi și în 2 luni de zile, până în decembrie, noi am povestit foarte mult. Dar o să vă pun video la sfârșit un pic să vedeți cam cum arăta relația noastră. În astea 2 luni de zile, Eddie și cu mine am crescut foarte mult spiritual împreună. Colurile noastre, apelurile noastre, adică așa, înțelegeți ce zic, erau foarte centrate pe Hristos, ne cunoșteam tot mai adânc, îl lăsam în locurile mele interioare în care nu lăsasem pe absolut nimeni până atunci. După care a venit în decembrie și a cerut voie de la tatăl meu. Mi-a cerut mâna la tatăl meu. Părinții mei au acceptat, după care el s-a dus și a cumpărat un inel împreună cu fratele meu și m-a cerut în căsnicie în dimineața de Crăciun de 24 decembrie. A fost un moment foarte special. Nu intru în asta, că nu despre asta e video. Ce mai vreau să adaug e faptul că mama mea, nu, prima dată tatăl meu, toată viața, deci de când mă știu, de când am început să plec singură de acasă, în sensul în care nu trebuia să mă ducă de mână, înainte să ies din casă îmi spunea Daniela, și eu așa cumva, da, tati, știind ce vrea să-mi zică, nu uita că ești o fiică a lui Israel. Și îmi spunea practic să nu uit să trăiesc la standardul de fiică a lui Dumnezeu, să nu-mi cobor standardele și să trăiesc după placul lui Dumnezeu. Și după toți anii ăștia am ajuns să mă căsătoresc cu un băiat din Israel. Asta a fost o confirmare a lui Dumnezeu pentru tatăl meu. E foarte interesant cum Dumnezeu le-a confirmat la ambii părinți că Eddie este pentru mine. Și mie Dumnezeu mi-a confirmat în multe momente, prin Scriptură, prin faptul că mă apropiam mai mult de el. Țin minte că eram logodită și Eddie era în Israel. După ce ne-am logodit 4 luni de zile nu l-am văzut, după care am mers acolo cu familia mea. Și știu că mă puneam așa pe marginea patului și plângeam de bucurie și eram copleșită de faptul că Dumnezeu îmi dă un soț ca Eddie, mult peste așteptările mele, peste
meritul meu și ce bun e Dumnezeu că nu ne dă pe merit. Și dacă vreau să rețineți ceva din toată... De fapt, vreau să rețineți multe chestii, dar așa ce-mi vine acum în minte e faptul că atunci când te lași sub autoritatea lui Dumnezeu, oricum e sub autoritatea lui Dumnezeu, dar mă refer când te supui autorității lui și îți faci gândurile roabe ascultării de Hristos și atunci El face lucrurile în așa fel încât e mult mai frumos decât ți-ai imaginat. Și chiar dacă e vorba de a trăi o viață de celibat, El o face mai frumoasă decât ți-ai imaginat că ar fi viața ta de căsnicie. El poate să facă asta dacă te pui la dispoziția Lui. Nu înseamnă că viața e ușoară. Deci viața mea n-a fost deloc ușoară. Ultimii 5 ani au fost extrem de grei din foarte multe puncte de vedere. Dar așa de frumoși, așa de adânci, atâtea lecții învățate cu Hristos, atâta bogăție, atâta... că toată durerea se merită și încă mai mult. Un alt lucru pe care vreau să-l rețineți e de multe ori ceea ce tu ai în minte, desenat sau stabilit că ar fi bun pentru tine, s-ar putea ca Dumnezeu să întoarcă și să spună nu, asta e bun. Nu mă refer că dacă tu ai în minte un băiat pocăit să fie nepocăit, nu la asta mă refer. Ci mă refer poate la chestii de, chiar și de cum arată. La mine nu a fost cazul când m-am gândit la asta, dar știu multe situații în care au fost oameni care au zis eu vreau să arate așa și așa și așa și arată fix opusul până la urmă soția sau soțul lor. Dar și când vine vorba de personalitate, eu știam atâta de clar cum trebuie să fie bărbatul cu care mă căsătoresc și vă spun sincer că după ce m-am căsătorit și acum pot să zic vai de mine dacă era bărbatul așa cum eu îmi stabilisem. Pentru că eu nu m-am cunoscut pe mine îndeajuns. Pentru că în căsnicie ajungi să te cunoști. Și dacă bărbatul meu era unul cum mi-am dorit, rațional, rece și așa mai departe, aș fi avut foarte mult de suferit în contextul vieții mele și al nevoilor pe care eu le-am avut și le-am. Așa că, fetelor, pe bune, încredeți-vă în Dumnezeu că știe mai bine. Asta nu e numai, God knows best, un clișeu. El chiar știe mai bine. Știe că vede toate chestiile în viitor pe care tu nu le vezi. Așa că puneți încrederea în El. Și în loc să vă concentrați toată inima și resursele emoționale pe cum să îmi găsesc băiatul potrivit, ce-ar fi să vă concentrați toată inima și resursele emoționale pe a-L cunoaște pe Dumnezeu și a-L iubi pe Dumnezeu și să vă încredeți că El, la vremea potrivită, va face ceea ce e mai bine pentru voi, pentru tine. Mulțumesc foarte mult că ai ascultat povestea mea. Sper că ți-a fost de folos. Și toată gloria să fie a lui Dumnezeu în cer și pe pământ. Amin. Vă îmbrățișez. Do you mind if I sit right here? 'Cause when I'm with you there is one thing that's clear. All this white noise in my head dies down. 'Cause your love dries out.